deja m-am încurcat, se vede că a fost o mică vacanță. Un live creat de Asociația Facilitatorilor din România. Numele meu este Adela Bulai, sunt gazda acestui live și împreună cu invitații mei de astăzi, Bogdan, Raluca și Bülent, cărora le zic bună dimineața, o să discutăm despre prima conferință din România pe tema facilitării Why I Love Facilitation. Și ca să nu trec așa foarte rapid peste cine sunt invitații noștri, o să le și dau legătura să se prezinte, așa că, Raluca, ai legătura să ne spui 2 cuvinte despre tine. Eram sigură că o să încep cu mine. Eu sunt Raluca și ce fac este că în momentul de față creez experiențe de învățare pentru manageri și pentru profesioniști din companii, iar în IAF rolul meu este acela de membru și am și plăcerea de a organiza această conferință minunată care va avea loc în noiembrie, Why I Love Facilitation. Mulțumim, Raluca, și mai mult decât că mulțumim, știi, pentru prezentare și introducere și ușor las și emoțiile așa să se așeze și să se tempereze. Mulțumim și că te ocupi, știi, în numele tuturor colegilor din comunitate, că te ocupi de organizarea acestei conferințe, care este de mare amploare din punctul meu de vedere. Uite, nu ești singură, într-adevăr, dar ești leaderul principal. Avem o echipă formată din aproape 16 oameni, cred, dacă am numărat bine așa. Așa că suntem multicei, cei care ne ocupăm. Exact, care contribuie la organizare, însă reamintesc că tu ești lead-ul și te invit să primești cu mare drag din partea mea această mulțumire și această bucurie. Bun, ca să nu mai lungesc discuția, că aș vrea să ne focusăm și să ne axăm și pe alte elemente importante, aș vrea să-i dau legătura lui Bülent și să-i zic bună dimineața și să ne zică 2 vorbe despre el. Neața, până eu lucrez pe strategie în industria IT, iar în asociația noastră coordonez echipa de comunicare și ajut la comunicarea minunatei noastre conferințe din 7-9 noiembrie 2025. Bun, și mulțumesc și ție și uite, mulțumesc și că ai adus în discuție data, că eu fiind emoționată și așa bulversată puțin după vacanță, am uitat să zic asta, așa că o să facem așa o echipă aici și să oferim toate detaliile necesare. Bine ai venit, Bülent, mulțumesc. Bogdan, last but not least, cine ești, ce faci? Ce vrei să ne zici? Dimineața, Adela, bună ziua, Luca. Și eu sunt un facilitator care place să joace, deci mi-aș pune jucăuș. Și în IAF coordonez, am onoarea și provocarea să coordonez chapter-ul acesta minunat și în același timp conduc și echipa de programming care se ocupă de agenda conferinței. Bun, bine ai venit. Și aș mai adăuga ceva legat de conferință, așa ca să adăugăm câte un pic. Pe lângă prima conferință de facilitare din România, este și o conferință internațională, adică începem deja de la highest level, ca să zic așa. Exact. Și ca să construiesc și mai mare. Și ca să construiesc și eu pe asta, este și prima conferință la nivel european care leagă facilitarea de leadership și cumva aduce aceste 2 metacompetențe împreună, pentru că leadership-ul viitorului, credem noi, nu are niciun fel de sens dacă nu este și facilitat. Exact, total de acord cu tine și Doamne ajută la cât mai mare și la o extindere, o expandare care să întregească cât mai tare perspectiva asta sănătoasă despre leadership. Mulțumesc, Raluca, pentru contribuție și mă întorc la tine, Bogdan, și îți mulțumesc pentru introducere și că te-ai prezentat și ne-ai spus cine ești și ce rol ai și de ce mai rămân puțin la tine este că în backstage, mie îmi place să mai povestesc și ce se întâmplă acolo, spuneai tu și aminteai tocmai de asta, știi, și chiar n-aș vrea să scape, știi, și să pornim tocmai de la numele acestei conferințe, Why I Love Facilitation,
și aș vrea să mă folosesc de întrebarea pe care tu ne-ai amintit-o și să vă întreb și să vă las aici în public și chiar să invit și pe ascultătorii noștri să răspundă de ce iubim facilitarea. Bogdan. Ok. Pentru eu cred că făceam facilitare că nu știam că fac facilitare și în momentul când am descoperit că e un domeniu care se ocupă de asta, mi-am dat seama că that's what I want to do forward. Și pentru mine eu iubesc facilitarea pentru că, în primul rând, aduce oamenii împreună, le dă și o voce și îi ajută să-și atingă un obiectiv comun pe care îl au pentru respectivul eveniment sau întâlnire. Și încă un lucru care îmi place e faptul că dacă în majoritatea evenimentelor sau training-urilor sau atât ce se întâmplă, focusul e în general pe cel care e în față, în facilitare focusul este pe cei care sunt în sală, pe participanți, pe ceilalți. Foarte frumos spus și putem observa în fapt cum facilitarea ne-a adus împreună tocmai și în acest EAF Live, în acest episod. Bun, mulțumesc. Iau de la tine legătura, Bogdan, și eu dau lui Bulen de data asta, că sunt curioasă să aflu și la el care e răspunsul la această întrebare. Pentru mine sunt multe nuanțe și fațete, dar ce mi-a venit așa în minte fix acum e iubesc facilitarea pentru sentimentul ăsta de a fi împreună cu grupul și nu numai de a fi împreună, că așa poți să fii împreună și cu prietenii la o ieșire, la toate astea, ci și sentimentul ăsta de a progresa împreună către niște rezultate, către claritate, către pentru ce s-a întâlnit grupul acela împreună. Deci cred că astea două, conectare și progres. Și ca să nu mai pierdem timpul și vremea în discuții inutile și fără sens, ci să începem cu adevărat să construim ceea ce ne dorim. Mulțumesc, Raluca. De ce iubim facilitarea? Pentru mine facilitarea este un proces cumva și este acel proces care transformă complexitatea care ne înconjoară din ce în ce mai mult în claritate și care mai face încă un pas și aduce învățarea în concret. Pentru că de multe ori învățăm niște lucruri, le punem acolo pe un raft, un biblioraft al minții noastre și nu știu, odată la 24 de luni ne mai aducem aminte asta, că știam și chestia asta. De vreme ce prin facilitare bibliorafturile astea se transformă în acțiuni și cumva le aducem în prim plan și când avem nevoie de ele, imediat le scoatem și le folosim. Bun, mulțumesc și rămân tot la tine și aș vrea să merg așa către următoarea întrebare, care leagă și creează conexiunea și mai mult cu conferința Why I Love Facilitation, o repet așa ca să nu o uit. Cum a prins contur această inițiativă? Cum a luat ea naștere? Cred că aici ar putea să răspundă Bogdan cel mai bine. Ia să vedem. Ok, mulțumesc, Raluca. Conferința aceasta a venit ca o invitație, dar și o recunoaștere în același timp din partea regiunii. IAF România este un chapter destul de tânăr la nivelul regiunii, adică suntem 2020 din timpul pandemiei, dar în 5 ani de zile am crescut foarte mult și nu doar că am crescut, dar am făcut foarte multe evenimente și am adus multă valoare, nu doar țării și celor care ne urmăresc de aici din jurul nostru, dar și regiunii. Și atunci invitația a venit din partea colegilor care coordonează regiunea. Odată la 2 ani există o conferință regională de facilitare, IAFM, și anul acesta am fost invitați noi să o găzduim.
Și noi am simțit asta ca pe o provocare în același timp, o recunoaștere, dar și o invitație de a face un prim eveniment în zona facilitării în România, dar la un nivel deja internațional. Oricum aveam un plan să facem ceva local, dar cumva invitația asta a construit și ne-a dus la următorul nivel. Ne-a pușuit. Și mai rămân puțin la tine și am văzut că Violent s-a luat de pe mute și o să-i dau imediat legătura, o să-i dau cuvântul, dar mai rămân puțin la tine pentru că sunt curioasă și vreau să te întreb din poziția, pe care o ocupi tu în momentul de față. Cum ai primit tu această invitație și ce ai observat, cum au primit-o membrii comunității, această inițiativă? Cum ai simțit-o tu? Eu am simțit mult entuziasm și, cum să zic, chiar de o onoare, că e o recunoaștere a faptului că cei din regiune au încredere că noi putem să facem un proiect, un eveniment atât de mare și important pentru regiune și s-a simțit o efervescență și un entuziasm, aș spune, în comunitate. Bun. Violent? Da, vreau să construiesc pe ce a zis Bogdan prin faptul că făcând această conferință internațională din prima, ca să zic așa, avem ocazia să interacționăm cu colegi de-ai noștri și diferiți facilitatori cu foarte multă experiență din toată Europa și din Middle East. Adică deja s-au înscris o bună parte, adică sunt mulți dintre cei care s-au înscris sunt din alte țări. Pe lângă speakerii și facilitatorii din cadrul conferinței, au început să se înscrie foarte mulți colegi și facilitatori în general din alte țări. Deci cred că o să fie un prilej și pentru noi din România, pe lângă faptul că, bineînțeles, ne adunăm, povestim, sharing, practice și toate cele, putem să creăm aceste conexiuni cu colegi de-ai noștri din regiune și să putem să ne mai inspirăm reciproc. Știi? Adică una este să fac paralela asta cu cel mai bun din curtea școlii, să joci la curtea școlii să te crezi bun, și alta este să ai această referință, să vezi un pic la nivel internațional diferite practici, diferite perspective, diferite mentalități, diferite provocări pe care le au colegii noștri. Și asta e unul dintre motivele pentru care și eu sunt interesat să vină începutul lui noiembrie, să zic așa. Și mă leg fix de ceea ce ai spus tu, tocmai prin faptul că este o conferință internațională și va fi în limba engleză. Mă leg tocmai de asta, de faptul că ne deschide și nouă chapterului din România și nu numai chapterului, dar și facilitatorilor care încă nu sunt arondați asociației, noi oportunități și perspective noi și feluri în care alți facilitatori din străinătate fac și folosesc instrumente. Și dacă ar fi să vă întreb și chiar las așa la liberă alegere să răspundă, că a fost distractiv în momentul mai devreme, însă nici n-aș vrea să condiționez pe careva, ce ne dorim să construim împreună așa prin conferința Why I Love Facilitation? Acum aici aș începe eu și sunt sigură că și Violent și Bogdan pot construi ulterior. Ce mi-am propus eu sau de ce am vrut să contribui la această conferință este pentru că mi se pare că în momentul de față cu tărie avem nevoie să dezvoltăm zona asta de facilitare în România. Este unul dintre, cum spuneam, este una dintre metacompetențele viitorului care vor fi relevante indiferent ce urmează să se întâmple pe piața muncii, din perspectiva AI, ne-AI, din perspectiva schimbărilor astea macroeconomice pe care le vedem peste tot în jurul nostru, din perspectiva schimbărilor de educație care sunt din ce în ce mai prezente și ele. Și atunci, ținând cont de tot contextul ăsta de policrize, da, una peste alta, se construiesc una peste alta, facilitarea mi se pare că vine cumva
ca o fundație pe care dacă o construim și o sedimentăm și o ținem aproape, cu siguranță ne vom găsi o stabilitate chiar și în condițiile astea. Deci pentru mine a fost cumva foarte aproape de misiunea mea ca om, ca profesionist. Foarte frumos spus și într-adevăr întărește foarte tare și cred că ajută fiecare facilitator să-și ia fix ce are nevoie, exact cum spuneai și tu. Vreți să mai contribuiți la această întrebare sau putem să mergem? Te rog. Aș construi și eu, apropo de ce spuneai tu, Raluca, de metacompetențe și de această evoluție a cum ești ca lider și ca om dintr-o echipă. Cred că această conferință noastră o să fie și un prilej pentru cei care nu se identifică că fac facilitare ca activitate principală, cum să zic, cei care ajung să faciliteze diferite întâlniri de lucru, diferite întâlniri de învățare, diferite întâlniri de planificare sau alte sesiuni din astea, pur și simplu să descoperim mai mult împreună care-i treaba cu diferit, mai ales că avem și aceste 3 track-uri de care o să povestim imediat, să fie această bucurie a descoperirii. Wow, uite cum ai zis și tu, Bogdan, că ai descoperit la un moment dat că e o întreagă practică a facilitării. Tu facilitai fără să-i zici așa, cu siguranță avem mulți colegi, oameni în jurul nostru care și ei facilitează fără să îi dea numele ăsta. Și cred că o să fie spațiul ăsta în care să ne găsim și cu colegi din țară și cu colegi din afară și să ne bucurăm de ce mai împărtășim, ce mai exersăm, ce mai descoperim acolo împreună. Și după aia, bineînțeles că fiecare conectează, ok, eu când mă duc la echipa mea aș putea să fac lucrurile astea, eu când merg acolo la clienții mei aș putea să-i sprijin așa, eu când merg în comunitatea mea la asociația proprietarilor de la bloc sau unde mai facilitează fiecare, așa. Deci cred că poate fi genul ăsta de spațiu. Și bineînțeles că noi în echipa de organizare și în echipa pe care o coordonează Bogdan pe programming, de agenda și toate astea, noi căutăm să creăm condițiile pentru nașterea acestui spațiu, dar cel mai probabil spațiul o să nască fix cu ce intenții și cu ce curiozitate și energie o să venim fiecare dintre cei care participăm. Aș adăuga și eu ceva. Mi se pare că evenimentul ăsta ne ajută pe noi să și poziționăm facilitarea ca fiind un domeniu extrem de important și care mi se pare că a fost destul de ignorat în multe instanțe și cred că e nevoie. Noi asta și încercăm prin evenimentele și inițiative pe care le avem în IAFO România. Pe de o parte să promovăm facilitarea în România, dar pe de altă parte să și dezvoltăm competențe de facilitare și între obiectivele noastre este și zona aceasta de profesionalizare și recunoaștere a facilitării ca și o activitate, ca o meserie. Mulțumesc și mă leg de ce ai spus tu și ce a spus voi, de fapt, că și Bülent ne lua vorba din gură, de fapt, legătura, că voiam să fac și eu legătura cu ce spunea Bogdan, că el făcea facilitare și nu-și dădea seama, că sunt foarte mulți oameni care într-adevăr fac facilitare și nu-și dau seama că fix asta fac și nici n-ar putea să pună această etichetă pentru că nici nu conștientizează care ar fi o definiție, să zic între ghilimele așa, a facilitării. Și din punctul meu de vedere și din perspectiva mea, tocmai cred că și prin această conferință și prin ceea ce facem pentru conferință poate să ajute mulți oameni din România în așa fel încât să înceapă ușor să-și dea seama, sau prin trecurile exact de care menționa Bülent și o să discutăm imediat, o să aibă această conștientizare. Însă până să ajungem, te rog. Încă o idee legată de chestia asta. M-am gândit de ce e important să știi că poate faci un lucru și nu știi că îl faci. În momentul în care conștientizezi că lucrul respectiv
îl faci și face parte dintr-un domeniu, asta te ajută să conștientizezi și poate și care e nivelul tău și cum poți să o faci mai bine, să te dezvolți în zona asta. De asta e important să conștientizăm ce facem sau ce nu știm că facem. Exact, că poate ești un expert în domeniul tău și ăsta și tu nu știai de fapt că faci asta. Vreau să salut pe Alina Bălan, care este alături de noi și care spune că... Din vacanță chiar. Din vacanță, uite, mi s-a alăturat. Și spune, cred că e greu să explici facilitarea și din acest motiv mă bucur atât de mult că vom crea un spațiu unde oamenii pot simți real life facilitare. Nice. Bun. Mulțumim că ești alături de noi. Îți zicem vacanță plăcută și să fie bine acolo. Din pozele pe care le-am văzut, eram puțin invidioasă. Aș fi vrut și eu să fiu pe acolo. Dar îți mulțumim că ne arăți ca să ne inspirăm. Bun. Mie îmi place foarte mult și să povestim așa din experiență, din backstage, din culise, pentru că sunt foarte mulți alți oameni care în aceeași măsură își doresc să creeze și ei poate o mică conferință, să zic, poate pe alt domeniu, poate pe alt topic și poate sunt singuri care fac asta sau au o echipă foarte mică și întâmpină provocări și ajung să stagneze sau să se blocheze și să nu mai avanseze, să nu mai facă asta. Și vreau să mă leg puțin tocmai de zona asta de provocări care pot fi oportunități în aceeași măsură și să vedem pentru noi ca echipă de organizare, pentru noi ca asociație, ce provocări și oportunități am întâmpinat noi până acum și de asemenea, dacă ar fi, mergem și pe latura cealaltă și ne uităm la ce provocări și oportunități deschide și un astfel de eveniment pentru facilitatorii din România. Who wants to share? Raluca. Ok. Eu aș menționa că înainte să încep organizarea YL Facilitation, mai organizasem și alte conferințe, doar că într-o cu totul și cu totul altă paradigmă. De ce? Pentru că IAF este o asociație, da? Nu este un SRL. Nu urmărește aceleași lucruri pe care le urmărește un SRL și nu pleacă cu aceleași fonduri cu care pleacă un SRL. În consecință, provocările pe care le-am întâlnit au fost complet diferite de celelalte. Pentru că, în primul și în primul rând, a fost absolut vital să ne asigurăm o bază de bani din sponsorizări pe care să putem ulterior să construim alături de furnizori. De vreme ce pe partea cealaltă lucrurile se întâmplă complet diferit, pentru că deja pleci cu niște bani la drum. Dar să organizezi o conferință cu buget zero, abia asta este o provocare. Și recunosc că înainte să mă fi băgat în această super inițiativă, nu înțelegeam foarte bine aceste diferențe, dar acum le-am înțeles excelent de bine. Deci asta a fost una, cum organizezi o conferință cu buget zero. A doua a fost să depășim noi, la nivel de mindset, anumite lucruri, pentru că inițial toată lumea venea cu niște idei de plus 1, de extra mile, de cum să facem să fie cea mai scripitoare conferință din univers. Când de fapt challenge-ul era cum facem să devină realitate, oamenii să se simtă bine și să facilităm aceste facilitări. Și atunci a fost o schimbare de mindset, de paradigmă în felul în care gândea echipa de organizare. Și cred că cea de-a treia și cea mai mare provocare a fost cum organizezi o conferință vara când toată lumea e în concediu. La asta încă răspundem. Da, e foarte valoroasă perspectiva ta, cel puțin din punctul meu de vedere și cu siguranță nu doar dintre-al meu. Că uite, vezi că eu nici nu m-am gândit, de exemplu, știi, la diferența asta exact pe care ai menționat-o la punctul 1, știi? Și cu siguranță și alții au nevoie să știe asta. Păi aș construi și eu și mă leg de câteva din provocările de care a zis Raluca. Apropo de acest buget zero cu care pleci la drum și trebuie să-și generezi,
chiar am avut niște momente în echipa de organizare în care ne întrebam, ok, oare cum am putea să așezăm conferința noastră având în vedere că, adică ca să vă zicem direct, facilitarea fiind relativ la început de drum în România, nici sponsorii nu s-au înghesuit să haide să vă sprijinim conferința și să vă ajutăm să devină realitate. Așa că ce am învățat din experiența asta e că am reușit să ne mobilizăm. O parte dintre noi din asociație am reușit să ne mobilizăm în acest. A fost un punct critic în care chiar nu reușeam să progresăm pe direcția asta și am răzbit împreună. Deci a fost așa un moment, wow, putem, uite că împreună chiar putem, știi, să ne mobilizăm. Apoi treaba asta cu vara nu știu cine reușește să progreseze ca lumea vara. Dar uite că am reușit, știi că n-a fost toată lumea mereu în vacanțe, așa că fiecare echipă, că noi suntem împărțiți fiind atât de multă muncă de făcut pentru conferința noastră, suntem împărțiți în diferite echipe, echipa de programming, echipa de comunicare și alte echipe. Și în fiecare echipă o parte dintre noi nu erau în vacanță, deci am putut încet să progresăm. Și aș mai menționa ceva, partea asta de interdependențe cu tot ce înseamnă entități globale din asociația noastră. Adică, bineînțeles, făcând ceva organizat local, dar reprezentând asociația globală și având ca audiență regiunea, normal că trebuie să ținem cont de, inclusiv pe partea asta tehnică de care m-am ocupat, cu site-ul de ticketing. Care putem să mergem pe Luma? Nu putem să mergem pe Luma. Hai să mergem pe Eventbrite. Eventbrite-ul, în fine, sunt multe lucruri de care a trebuit să ținem cont și inclusiv să navigăm prin acest ecosistem, să zicem așa, oameni cu diferite roluri din diferite nivele organizaționale de prin IAF și împreună să găsim drumul mai departe. Cu Raluca, cu Bogdan, cu colegi, am navigat împreună și uite că se concretizează. Am dat drumul la vânzarea de bilete, avem agenda, urmează să o publicăm în curând. Deci sunt multe lucruri care se așează foarte frumos și mai avem cam 2 luni până la conferința. Exact și mulțumesc, știi că ai spus de asta, știi, și că ai adus în discuție faptul că, știi, cumva, de fapt o să transform ce ai spus tu, că ce a fost provocare devine oportunitate pentru facilitare ca să devină și mai cunoscută, să intre în organizații, practic, să știi, adresând către sponsori, practic învață și ei și descoperă, stai mă puțin că uite, există facilitare, așa, hai să vedem și noi ce înseamnă și așa mai departe. Aș adăuga și eu 2 lucruri, unul legat de provocări și încă unul care încă nu-l devoalez. Mi se pare că iarăși o provocare a fost ca aceasta să fie o conferință internațională, însemna să avem și prezență internațională. Pe de o parte, evident, de participanți, dar pe de altă parte de facilitatori care să vină. Și din punctul de vedere, cred că am depășit foarte bine această provocare, pentru că avem foarte mulți oameni valoroși care vor veni să ofere din expertiza lor în cadrul conferinței. Și eu unul abia aștept să cunosc și să particip la sesiune, așa că mă aștept să fie de interes pentru oricine care cochetează cu domeniul ăsta. Și 2, dacă tot s-a vorbit de partea asta de faptul că am făcut chestia asta de la zero, cred că e un moment potrivit de a mulțumi și câtorva sponsori sau parteneri care au venit alături de noi și care de acum înainte tot probabil îi vom implica în comunicări și mulțumiri. Dar cred că e un prim moment de a face un reveal și în același timp de a invita. Poate mai sunt și alții care vor să fie alături de noi.
În primul rând aș începe cu main sponsorul, cu Learning Architect, apoi cu ACE by FN, cu Sweet and Spice, cu Zizin, DFC, DSSU, Centrul de Consiliere și Orientare în Carieră, Printoteca, ICF, BISM, Cătălin Bălășcuță, Printorini și Session Lab până acum. Mulțumim și aș adăuga și eu că DFCDSSU, adică Departamentul de Formare pentru Carieră Didactică și Științe Socio-Umane, este un departament din cadrul Universității Politehnica București care ne găzduiește și care ne-a oferit spațiul lor absolut senzațional pentru întreaga conferință, alături de Centrul de Consiliere și Orientare în Carieră din aceeași facultate. Bun, și cu ocazia asta adaug în context, în spațiu, și faptul că unde se desfășoară conferința este în București, la Politehnică. Bun. Și mergând așa puțin mai departe, și noi am mai discutat și am mai abordat impactul pe care poate să-l aibă această conferință pentru profesioniștii în facilitare. Dar dacă ar fi să aducem și să condensăm și să concentrăm energia fix pe asta acum, știi, și să culegem și să lăsăm aici în așa fel încât să aducem în conștientizare și mai tare asta. Ce credeți voi? Ce impact credeți că o să aibă conferința? Te rog. Pot să încep eu? În primul rând, văd mai multe nivele. Văd un nivel de învățare, un nivel de conectare și un nivel de împărtășire și sharing. Aș începe cu nivelul ăsta de învățare foarte rapid. Pe lângă workshop-urile din conferință, puteți să vedeți pe pisica mea Windy pe aici în cadru. Pe lângă workshop-urile din cadrul conferinței, vom avea și 2 traininguri pre-conferință pe 6 noiembrie, unul pe o metodă numită Facilitate și altul pe domeniul numit facilitarea transformării. Pe urmă, în zona de conectare, cred că e evident în cadrul conferinței, în cadrul diferitelor sesiuni. Iar partea de sharing, în ziua de duminică va fi dedicată zonei de open space, unde oamenii pot să propună fie sesiuni, fie pot să propună subiecte pe care sunt interesați și să se strângă mai mult, să se facă sharing pe respectivul subiect. Cam asta e partea mea. Bun, deci impactul o să fie practic expandarea învățării, să zic așa, și a cunoștințelor acumulate. Raluca. Cred că Violent a luat prima oară de pe mute. Ba nu, Raluca, ba nu Violent, ba nu. Bine, hai că zic așa 2 idei rapid. Cred că mai mult decât de expandarea cunoștințelor și de exersarea de diferite tehnici și ce o să mai avem acolo, cred că o să fie și partea asta de să simți că faci parte din ceva mai mare decât tine. Adică, până la urmă, putem să o numim, chiar dacă ziceam că ok, poate sunt mulți oameni care practică facilitarea, fără să-i zic așa, putem să o numim că e ca o breaslă profesională, asta a facilitatorilor, care crește din ce în ce mai mult. Cum spunea și Bogdan, chapterul nostru local din România este dintre entitățile cu creșterea cea mai mare, cred că în lume, dacă nu știu, Bogdan, să mă contrazici dacă e. Și cred că e sentimentul ăsta că simți că faci parte din ceva mai mare. E ca un fel de, nu știu cum să descriu, și în activitățile asociației noastre. Simți că faci parte dintr-o mișcare. Știi? Mișcarea, până la urmă, ce înseamnă facilitarea? Ajuți grupuri să progreseze către rezultatele dorite în mod mai ușor decât ar face-o fără facilitare, știi? Deci asta e mișcarea cea mare, mai ales, cum spunea și Raluca, având în vedere această policriză, diferite provocări. Normal că una este să te chinui singur, să adresezi diferite provocări, și alta e să mobilizezi colectivul, să mobilizezi grupuri de oameni sau
organizații sau comunități întregi și să facilitezi progresul lor către adresa din diferite provocări. Deci cred că mai e asta de sentimentul de apartenență și mai este, cred, și ce mi s-a întâmplat și pe la alte conferințe de pe alte bresle, așa, este acest serendipity, nu știu cum să-i zic, aceste lucruri neașteptate, lucruri frumoase neașteptate, care cred că o să se nască, o să se înfiripe, o să apară, o să pop-up, fără neapărat să fie gândit, planificat sau orice dinainte. Pur și simplu am văzut acest fenomen când pui oameni ca lumea împreună, când se adună, ies lucruri frumoase, conectări, colaborări, inspirații. Hai să facem și treaba aia. Nu știam că voi faceți chestia asta. Știi? Deci mă aștept și din sfera asta de serendipity să se întâmple pe acolo. Foarte, foarte frumos spus asta și ce mai contribui și adaug și eu la ce ai spus tu este să o facem și conștient, să putem să învățăm și ceva din ea, în așa fel încât să putem data viitoare să facem și mai bine, și mai frumos, și mai așezat și poate și mai simplu, că eu una sincer îmi doresc ca lucrurile munca să fie mai ușoară, nu să fie așa, știi, propovăduită din generație în generație, din ce în ce mai greu. Bun. Raluca, vrei să adaugi? Ce aș mai fi adăugat eu era zona aceasta adică nu e genul de conferință clasică. O conferință clasică ce înseamnă? Înseamnă că intri într-o cameră, te așezi pe un scaun, te ridici la pauză, bei o cafea, vorbești cu 3 persoane, te înterci în sală, iar stai pe scaun, urmărești speakerul respectiv, eventual la pauză îl hăituiești să-i pui 2-3 întrebări și plecăm cu toții acasă. Asta așa arată o conferință gen most of them, 90% dintre evenimente. Ceea ce ne propunem noi și de fapt și ceea ce construim, că nu doar ne propunem, este ceva complet diferit. Este un concept de circuit, da? Deci vom avea 3 sau 4 camere care vor rula în paralel în funcție de ziua conferinței, cu topicuri diferite, cu facilitatori diferiți, astfel încât fiecare persoană prezentă va putea să își construiască propriul parcurs. Dacă vreau la începutul zilei să merg la un workshop despre cum impactează inteligența artificială în facilitare și apoi la prânz să merg într-un workshop despre, nu știu, puterea debriefului și apoi să termin ziua cu un alt workshop despre Lego Serious Play, pot să fac chestia asta în cadrul conferinței fără niciun fel de problemă. Iar atunci când spun workshop, I mean workshop, adică nu va fi un speaker care vorbește pe o scenă cu 16 slide-uri în spate și care zice cine a simțit așa să ridice mâna. Nu, vorbesc despre un workshop în care toți participanții vor lucra. Astfel încât la finalul, adică toate sesiunile de care echipa de program condusă aici de Bogdan de față, toate sesiunile care au trecut de echipa noastră de program au această componentă de interactivitate foarte, foarte bine construită și ca pilon principal, ca să zic așa. În consecință nu este, adică nici nu mi se pare ok să-i spunem că e o conferință. Este pur și simplu un laborator de workshop-uri în care fiecare participant își alege unde se duce. Deci impactul, ca să revin la întrebarea ta, Adela, impactul este unul, nu știu, exponențial. Pentru că fiecare persoană poate să obțină exact ce are nevoie din eveniment. Și poate nu-și dă seama, știi, poate uneori și primește și mai mult decât și-a imaginat că ar fi conferința. Și ați adus așa fiecare în discuție, ba de trec, ba de cum se desfășoară, ba de zile, ba de și așa mai departe. Și așa să sparg bula, știi, și să adresez întrebarea. Care e tema principală a conferinței, ce vă inspiră chiar pe voi personal de ea și ce tip de experiențe vor găsi participanții, ateliere, networking, studii de caz, workshop-uri, exact cum zicea Raluca. Trecuri, ce nume au? Bine, hai că... Dacă nu vrea nimeni, iau eu. Da. Eu cred că e sub umbrela mea.
Deci pe lângă ce se va întâmpla în main room, avem, așa cum am zis mai devreme, partea aceea de training-uri preconferință. Astea sunt un fel de learning journeys un pic mai pe perioade mai lungi de timp, adică e one day formare și oamenii ăștia vin special în România pentru conferințe și dacă tot vin, am zis să ofere ceva în plus și comunității. Apoi, în cadrul conferinței avem 3 track-uri, pentru că ne-am gândit la diferitele tipologii de oameni. În primul rând, ne așteptăm să vină oameni care fac facilitare, ne așteptăm oameni care fac din când în când și ne așteptăm oameni care vor să facă mai des lucrul ăsta. Și atunci am gândit subiecte și am ales sesiuni care să potrivească întregii acestui public țintă și le-am categorisit în 3 track-uri. Avem un track care noi numim Facilitation Essentials, unde sunt lucruri de bază legate de partea asta de facilitare și pot să fac acum și un fel de mic reveal pentru cei care ne ascultă și se uită la noi legat de câteva workshop-uri din track-ul ăsta. Avem pe partea de prezență, pe partea de experience design, pe partea de cum ești tu ca facilitator, spațiu și cum să pui întrebări și alte lucruri. Pe urmă avem un alt track care se leagă de partea de playground, unde vor fi metode și abordări pe zona asta de facilitare și din nou aici pot să dau câteva exemple legate de partea de încredere, de partea de experimentare, de parte de improvizație și visual objects în facilitare. Și al treilea track care se leagă de lucruri care vin și care sunt emerging și care credem noi că vor fi relevante și importante pentru viitor, legate de AIM, facilitare legate de gamificare, legate de învățare, lucruri care credem noi că sunt și vor fi mai importante pentru cei care fac facilitare. Nu știu dacă... Plus ziua de duminică, unde am zis că este zona aceea de open space, unde nici nu știm ce va apărea acolo. Adică sunt tare curios ce provocări vor ieși și eu îmi dau seama că lucrurile astea vor apărea lucruri pe loc care apar în urma, nu știu, poate un workshop la care ai fost sau unei discuții pe care ai avut-o în pauză sau mai există o inițiativă care se numește Facili Eat, unde încurajăm participanții să meargă seara în diferite locații și să aibă o experiență de mâncare, conectare, dar și senzorială. Da, senzorială. Nu știu dacă mi-a scăpat ceva, dar sau dacă aveți completări, cu mare drag vă dau cuvânt. Da, cred că asta ar fi esența, cum spunea și Raluca, ideea asta de circuit, ai niște opțiuni, ai claritate despre ce e vorba pe fiecare din track-urile astea, avem acel open space spațiu în care poți să vii cu propuneri, că open space se construiește pe baza propunerilor și exersezi din zona de essentials. Poți să descoperi diferite metode, abordări care să-ți extindă practica de facilitare sau te joci cu aceste aspecte noi pe innovation. Cum am putea să facem lucrurile diferit cu aceste instrumente noi, care încă nu sunt established, încă nu sunt folosite mainstream, să zic așa. Exact. Și ce îmi place mie personal, te rog.
Te rog. Cred că avem de toate pentru toate gusturile și pentru Exact. cei cu multă experiență, pentru cei care sunt la început de drum, care conștientizează, de fapt, uite că facilitez niște întâlniri de lucru cu colegii mei, cu proiectul meu, cu echipa mea. O să fie, o cred, bucătărie completă, cu toate ingredientele și de care nu-ți imaginai și de care nu știai. Ce-mi place mie personal la această conferință și la cum e structurată și gândită este că are sens și logică și că nu te trezești, nu ajungi la într-o conferință în care nu tratează și nu explică și ce înseamnă facilitarea și te bagă direct așa într-o poveste unde n-ai nicio treabă, știi, și ajungi să te simți pe din afară în loc să te simți inclus. Și asta îmi place mie, că are sens și logică și nu vine așa cum vin furtunile emoționale de obicei și nu-ți dai seama, vine și îți ocupă tot spațiul mental și nu știi ce s-a întâmplat, ci te ia așa cu ușurelul și parcă e pe acel hero's journey în care începi ușor așa frumos și ajungi să trăiești o experiență cum poate nu ți-ai imaginat-o vreodată. Bun. Mie nu mai merge camera bine, deci Văd că tot vedeam că se închide și se deschide. Slavă cerului și slavă Domnului că nu mai avem, uite, nici foarte mult timp din acest live. Și ce aș vrea să vă întreb așa până revine Bülent în discuție este de ce ar trebui cineva care nu a mai participat niciodată până acum la evenimentele IAF să vină la această conferință? Eu cred că nu contează dacă ai mai venit sau nu la evenimentele IAF, pentru că sunt complet diferite. Adică cine a venit la evenimentele IAF a văzut că de la un eveniment la altul nu se repetă lucrurile foarte mult. Tematicile sunt diferite, facilitatorii sunt diferiți, exercițiile sunt complet diferite, take-away-urile la fel. În consecință, fie că ai mai venit, fie că n-ai mai venit la evenimente IAF, cu siguranță ce poți obține din această conferință depinde doar de obiectivele pe care tu singur ți le setezi. Dacă vii cu niște obiective concrete, ancorate în activitatea ta, în ce îți dorești să îmbunătățești, în niște competențe pe care vrei să ți le dezvolți, cu siguranță vei găsi pe meniu cel puțin 5 experiențe pe care să le trăiești și ulterior să le poți integra în activitatea ta, fie personală, fie profesională, pentru că facilitarea, nu mai știu, cred că Bülent zicea de ședințele de la bloc. Da, și alea au nevoie de facilitator. Dacă ești manager și conduci ședințe, că sunt ședințe de prezentare de rezultate, că sunt ședințe de board, că sunt ședințe bugetare, nu contează. Și acelea trebuie să fie facilitate. Bineînțeles, dacă nu vrem să fie o ședință dintre aia unde vorbim mult și decidem nimic și după aia mai trebuie să mai întâlnim de încă 6 ori ca să facem același lucru. Că am văzut că se practică și genul ăsta de interacțiuni. În consecință, ce-ți iese este ceea ce vrei tu să-ți iasă. Da. Bun, și mă întorc un pic cu privirea și către comentariile care au mai apărut între timp. Și Mariana, o salutăm, colega noastră Mariana, care a venit în asociație tocmai a luat decizia printr-un live pe care l-am avut cu Raluca și o salutăm și ne spune că felicitări pentru ceea ce ați reușit să faceți până acum. Și ne mai adaugă și mai spune că îi place cum sună, laborator. Exact ce ziceai tu, Raluca, puțin mai devreme. Bun, și că am adăugat aceste... Te rog. Aș spune de partea aceea de învățare accelerată. Adică chiar dacă ai venit sau nu la evenimentele noastre, aici ai mult mai mult în astea 3 sau 4 zile, dacă e în calcul și partea de 6 cu trainingurile. Și 2 este partea de oportunitate inclusiv financiară, pentru că e prima conferință de facilitare din România, este și conferință internațională. Ca să ajungi la o conferință internațională de facilitare, ar trebui să mergi într-o altă țară, unde cu siguranță că vei avea niște cheltuieli mult mai mari, începând chiar și de la prețul biletului, pentru că noi ne-am chinuit să păstrăm cât mai jos acest preț. Și
și 2, continuând cu cheltuieli de cazare, transport, masă și așa mai departe. Deci e chiar o oportunitate și din punctul de vedere a ce dai versus ce primești. Dacă nu vii acum în România și ai treabă cu domeniul ăsta, nu ai nicio scuză să nu vii, ca să zic așa, dacă te interesează domeniul, așa că e bine să vă rezervați un calendar. Exact. Și este exact învățarea accelerată de care menționai și din care primești destul de multe materiale, resurse, experiențe, trăiri și așa mai departe, cât să te ajute și pe viitor. Bülent, văd că te-ai luat de pe mute, vrei să adaugi ceva? Bogdan, că ne-am străduit împreună cu colegii pe parteneriate, pe sponsorizări. Credem că am reușit să aducem prețul biletului pentru toate cele 3 zile. Deci, ok, fără acele sesiuni de preconferință, pentru 3 zile de conferință IAF-ME, YLF Facilitation, prețul este de $210, adică în jur de 1000 de lei, să zicem, grosomodo. 1000 de lei pentru o conferință de 3 zile cu lucrurile astea despre care am povestit. Colegii din IAF, deci membrii asociației IAF, noi beneficiem de 20% discount. Deci din cei $210, vreo $50 sau cât vine? 40 ceva de dolari beneficiem ca discount. Cotizația anuală de membru IAF pentru România este de $100. Deci s-ar putea, conform ce zici tu, Bogdan, s-ar putea să fie un deal bun dacă vrei să fii la conferință, cu ocazia asta să intri și în asociația noastră, că mai plătești pentru restul anului cu toate lucrurile pe care le facem în asociația IAF România, îți mai rămâne o diferență de vreo $50-60. Asta așa ca să punem lucrurile în perspectivă și pe concret. Exact. Vedem că este un preț foarte bun. De obicei, nu știu, un workshop de o zi, să zicem, un workshop open, dacă este $210, de obicei vreo €300 plus se cere pentru un workshop de o zi. Și aici vorbim de 3 zile de conferință. Eu sunt și din rolul de comunicare aici. Da. Foarte util de știut asta, într-adevăr. Am dat silința să scădem, să facem cât mai accesibilă conferința pentru toți cei din țară. Bineînțeles și pentru colegii din regiune, că v-am zis, au început să se înscrie de prin diferite țări, dar în principal, cum zicea și Bogdan, fiind la noi în țară, nu ai costurile astea de travel, de accommodation, să te cazezi, să-ți găsești unde stai, pe unde stai. E prețul conferinței ca prețul principal, care și ăsta am căutat să fie cât mai mic. Bun, și că ai menționat și de membrii comunității și de arodare la asta, însă nu mă duc înspre aderarea în asociație, ci mai degrabă spre membri și nu doar de fapt spre membri, spre toată lumea care își dorește cum poate cineva să contribuie sau să sprijine promovarea acestei conferințe. Ca să ajungă fix. Luca, cred că mai vrei tu să mai menționezi ceva? E ok, putem să integrăm aici, dacă îmi permiți să răspund eu și completez tu, Bülent. Super. În zona asta de conferință, apropo, în ăștia $210, pentru care membrii IAF mai primesc și acel discount de 20%, nu este inclusă doar participarea la conferință și atât. Avem 2 prânzuri, o grămadă de coffee break-uri, pauze de networking, goodie bag-uri. Ne dorim inclusiv să găsim o variantă cu ajutorul comunității și aici mă leg de ce poate să facă comunitatea. Ne gândim inclusiv să găsim o variantă prin care cu ajutorul acestei minunate comunități să creăm niște experiențe unice, astfel încât fiecare participant să plece cu ceva doar al lui acasă, cu un mic cadou. Și atunci, primul lucru pe care poate să îl facă orice om din această comunitate este să se gândească cu ce poate el contribui. Poate un voucher la o experiență de învățare, poate un voucher la niște sesiuni de coaching. Orice fel de serviciu pe care îl putem oferi ca și cadou
în această conferință este mai mult decât binevenit și este, bineînțeles, win-win, pentru că în felul acesta ne promovăm și noi serviciile pe care le oferim în calitate de facilitatori. Și Bülent, the floor is yours. Da, cum să zic, și pe partea asta de a comunica despre conferință, bineînțeles că ne-am organizat, avem o serie de mini-campanii, cred că începeți deja să le vedeți. Am rugat invitați speakeri, facilitatori din cadrul conferinței să ne spună perspectiva lor, de ce iubesc ei facilitarea, ca să ne legăm de temă. Apoi împreună cu echipa de programming o să începem să dezvăluim, apropo de ce a făcut Bogdan adineauri, o să începem să dezvăluim din agenda. Iată câte și ce sesiuni șmechere o să avem. Cred că pe lângă toate lucrurile astea pe care o să le facem pentru conferință, cred că mesajul este foarte simplu. 1. Dacă ți se pare interesant ce am povestit noi aici, vino la conferință. 2. Dacă știi, ai cunoscuți, colegi, rude care practică facilitarea, că îi zic facilitare, că îi zic altfel, dar de principiu, deci dacă lucrează cu grupuri de oameni sau chiar echipe pentru a progresa către niște rezultate, pe proiecte, inițiative, pe day-to-day, așa, puteți să le spuneți și lor despre această conferință care se întâmplă. Credem că este o ocazie rară și nu știu când o să mai ajungem noi în România să organizăm această conferință regională, că e principiul ăsta de rotație. Am fost invitați acum, cum zice Bogdan. Ea se face din 2 în 2 ani. Sunt multe țări în IAFM, Europe și Middle East, așa că rândul nostru în România probabil o să mai vină, să zic, estimez, peste 10 ani, mai sau menos. Deci, nu vreau să bag foarte mult FOMO în acest mesaj de a da șoară în țară, însă chiar cred că ajută să conștientizăm, apropo și de prețurile astea mai jos, că nu-ți trebuie cazare, nu-ți trebuie bilet de avion și toate chestiile astea, că acum în noiembrie este momentul. Dacă vrei să te conectezi, dacă vrei, ai colegi, clienți care ar putea să beneficieze de tot ce am povestit aici, învățare, conectare, descoperire, sharing. Acum e momentul și ne-am și chinuit să obținem un preț cât mai ok, plus tot ce a povestit la Luca de lunch, goodie bags și ce s-au mai chinuit colegii din echipa respectivă. Deci cam asta e energia cu care construim aici și cu care vă invităm cu drag să ne bucurăm împreună. Știi că normal fiecare își vede de ale lui pe proiecte, pe ce își bate capul fiecare, dar un pic din timpul nostru și energia noastră ne-o dedicăm și către această conferință să ne strângem și să ne bucurăm să creștem împreună. Deci asta ar fi mesajul. Zice și la alții că o să fie frumos. Te rog, ziceți și la alții și nu uitați să dați share, pentru că mai sunt anumiți oameni care sunt sceptici și e ok, că e necesar să fie și aceea în spațiu, în spectrul nostru. Și atunci, dând share la acest live și la tot ce găsiți în online și în social media, ne ajutați și pe noi să facem o promovare mai mare. Plus că, exact ce a zis și Raluca, o să găsiți acele goodie bag-uri. Eu sunt foarte încântată de ele, ca să știți așa, nu o să mă ascund și la care cu siguranță voi contribui și eu cu mare drag și bucurie. Iar spiritul, știi, care asta, că stând cu toții cu capul așa în experiența asta de construire, ajungem poate să nu mai conștientizăm și să nu ne mai dăm seama cu câtă grijă, atenție, dedicare și pasiune și mai ales iubire, while facilitation, creăm practic această experiență de învățare care se simte. Și mă uit așa și la ceas și o să mai prelungim așa cu câteva minute. Aș vrea să vă mai gândiți dacă mai sunt anumite informații pe care nu le-am acoperit în așa fel încât să le lăsăm în spațiu. Da, Bogdan, te-am văzut imediat.
Așa, și ce aș mai vrea înainte să-ți dau legătura este să întorc atenția către cei care ne ascultă și să deschid spațiu pentru întrebări și curiozități așa de final sau ce mai aveți voi. Uite, Mariana ne spune că va fi alături de noi în promovarea evenimentului și nu numai. Te rog, Bogdan. Nu știu dacă am zis până acum, dar dacă s-a zis, nu cred că e o problemă să repetăm, despre site-ul evenimentului ilovefacilitation.ro. Urma să fie întrebarea asta, dar uite, dacă ai adus-o în spațiu, acolo puteți să urmăriți noutățile legate de conferință și cum puteți să vă înscrieți. Bun. Ce aș vrea eu să vă mai întreb așa la nivel personal, făcând un exercițiu de imaginație și gândindu-vă așa în perspectivă, aș vrea să vă imaginați că suntem duminică seara, s-a terminat conferința. Care e sentimentul pe care voi îl simțiți sau vă doriți ca participanții să-l aibă după terminarea, la finalul conferinței? Și nu doar atunci. Eu aș vrea să plece cu o curiozitate aprinsă, așa, dar nu doar curiozitate, ci cu dorința de a pune în practică. Gen curiozitate să afle și mai mult decât au aflat și dorința de a pune în practică ceea ce au aflat. Cât despre sentimentul pe care noi îl vom avea, o să fiu extrem de sinceră, cum mă cunoașteți, și o să spun că va fi o ușurare profundă și probabil în instant, adică un crash de la de adrenalină. Apreciez sinceritatea, mulțumesc pentru ea. Bogdan, Bülent? Eu am zis energie, inspirație, conectare și niște lucruri care să le aplice, nu știu, un toolbox de chestii care le pot aplica imediat. Eu îmi doresc ca oamenii să aibă partea asta de aplicabilitate imediată a ceva ce învață în cadrul sau experimentează în cadrul conferinței noastre. Bülent? Da, aș construi și eu pe aplicabilitate și energie și good vibes, să zic așa. M-aș bucura foarte mult ca toți colegii, toți oamenii care participă din țară, din străinătate, toată lumea care o să fie duminică seara atunci, când stau așa și cum să zic, au așa un moment de reflecție, nu știu cât de scurt la fiecare, dar au acel moment de reflecție. Bă, ce am făcut eu astea 3 zile, știi? Așa să simtă că au fost 3 zile petrecute cu sens. Că găsesc așa un sens și poate, uite cum mi s-a întâmplat și mie, apropo de sinceritate și direct, și mie prin conversația noastră de azi am găsit mai mult sens în tot efortul pe care îl facem în spate. Știi că povestim și conectându de la uite cât de fain și uite cum se leagă și uite că e internațional și toate lucrurile astea. Acum, reflectând un pic că urmează să încheie IAF Live-ul nostru, simt așa mai mult sens. Știi, și sens a petrece ora asta împreună, dar și sens apropo de ce fac mai departe, cum mă conectez la efortul ce urmează în astea 2 luni, pe ultimele 200 de metri, să zic așa, apropo de sentimentul de ușurare al Ralucăi. Deci asta m-aș bucura, știi,
colegii, oamenii care participă să simtă că a fost cu sens, au fost cu sens și bine, dar și că facilitarea are un sens, poate un sens cu alte nuanțe în viața lor pe mai departe. Și bineînțeles, noi în asociație ne dorim să continuăm să construim, să organizăm, să venim cu inițiative care să ajute la a promova puterea facilitării. Știi că asta e și misiunea noastră. Noi cei care suntem ne-am strâns, am descoperit puterea facilitării și că îi zice așa. Știi? Exact, cel mai important. Prin întâlniri, invitați speakeri internaționali, tot ce facem, program de mentorare și toate cele, asta căutăm, știi, să promovăm puterea facilitării și pe mai departe. Și ne așteptăm ca după conferința din noiembrie să ni se alăture și colegi noi care să descărcă, ăștia nu fac lucruri degeaba aici prin IAF România, hai că pun și eu câteva ore pe lună sau la câteva luni ca să construim frumos împreună. Deci asta, m-aș bucura să fie un cuvânt. Exact. Și Doamne ajută și știi, de fapt IAF ajută, știi, ca să mă leg ca să schimb puțin perspectiva. Întăresc și eu sentimentele voastre. Când v-am adresat întrebarea, sentimentul pe care eu l-am simțit a fost de satisfacție. Și chiar mă bucur foarte tare și așa este și întăresc și ceea ce spui tu, că și las ca bună practică pentru facilitator și pentru oricine. Eu am văzut cât de tare mă ajută pe mine să vorbesc despre o experiență pe care urmează să o țin, să o fac și așa mai departe. Asta și pentru promovare, dar și pentru conștientizarea parcursului la ce am de făcut și eliberând energia acumulată până în acel punct, apoi se face loc, se creează spațiu pentru a genera idei noi și pentru, exact cum spuneam mai devreme, pentru promovare și împărtășire. Adela, îți mulțumim tare mult că găzduiești IAF Live și pe lângă întâlnirea noastră de azi, chiar cum povesteam un pic și în backstage, chiar invităm și colegii noștri din IAF România care au tot felul de inițiative frumoase, apropo de ce ai zis tu adineauri, să vină la IAF Live în conversație cu tine să povestească un pic despre inițiativele astea. Că poate, cum a fost și în cazul de azi, se așează un pic altfel, cu o altă energie. Exact. Mulțumesc tare mult și eu îi susțin, întăresc și eu mesajul tău. Creăm spațiu prin fiecare conversație pe care o avem să le facem loc. Avem și răbdare cu sindromul impostorului, cu frici, cu de-astea, pentru că sunt naturale și firești în acest parcurs. Bun, eu m-am distrat alături de voi și vă spun sincer și serios și mi-a făcut o mare plăcere să avem această conversație. Mi-ar fi plăcut să dureze mai mult, însă ținem cont și de energie, ținem cont și de spațiu, ținem cont de toate cele. Și vă invit pe cei care ați fost alături de noi, dacă apare o întrebare, să o lăsați în conversația noastră. Cu rugăminte mare și personală este să dați repost, să dați share, să dați un comentariu, în așa fel încât prin algoritmul LinkedIn-ului să ajungă la cei oameni potriviți care au nevoie să descopere atât facilitarea cât și IAF și cât și conferința, uite vezi, fugea din minte. Și o să găsiți conversația și pe YouTube. Așa, ca să știți, în zilele următoare mă voi ocupa ca să fac și acest lucru. Ultimele cuvinte așa înainte de final. Păi ne vedem în noiembrie, 7-9 noiembrie. Exact, la București, la Politehnică. Da, și chiar e un spațiu deosebit. E biblioteca Politehnicii, un spațiu luminos. O să acolo, exact. Veniți 7-9 noiembrie la YLF Facilitation. Avem foarte multe surprize pregătite pentru voi. Vă așteptăm cu multe
busuri, activități interesante pe lângă experiențele de învățare care cu siguranță că vor fi pe gustul vostru. Nu veniți dacă vreți să vă pară rău. Exact. Să mai mergem și pe perspectiva cealaltă. Bun, bine, dragilor. Păi, oficial, dacă la început am avut emoții, le-am lăsat să fie văzute, să greșesc, ca să normalizez acest parcurs, și imperfecțiunea la fel. Acum să mă simt așezată, mă simt închegată și mă simt bine acum când se termină. Bineînțeles, trecând prin experiență. Și oficial vă zic de asemenea și că mi-a distras ceva atenția. Vă mai invităm de asemenea să vă abonați și la newsletterul comunității noastre în așa fel încât să fiți la curent. Cum pot să fac asta? Cine mă ajută? Așa, substack.com. Eventual putem pune în comentarii la live. Exact. România. Sau dacă dați IAF România, vă duce la newsletter. Așa, deci vă invităm să faceți și asta, pentru că o să descoperiți și alte evenimente foarte faine, exact cum povesteau și colegi. Și mă întorc la ce spuneam, că oficial IAF Live a revenit din vacanță, așa că săptămâna viitoare revine în formatul său inițial. Adică de discuții one-to-one, așa că ne revedem săptămâna viitoare cu un nou coleg, membru IAF, pe care vă invit să îl descoperiți. Până data viitoare, nu uitați să vă cumpărați bilet la conferință. Bună ziua! Pa, o zi minunată!